Debut la 16 ani, Liga 1 împotriva Clinceniului, cum te-ai simțit? M-am simțit foarte bine, sunt foarte fericit că am debutat, foarte multe emoții și mai aștept minute. Am văzut că ai primit și un pic de botez pe teren, cum a fost? Da, am primit și coade în cap, am luat și un galben, așa e la fotbal. Ce ai de gând să faci în restul sezonului? Crezi că vei mai primi minute de la domn profesor? Cred că voi primi și îmi doresc să primesc, voi munci mai mult să le merit acele minute. Deja academia noastră este o certitudine. Sunteți mai mulți băieți la prima echipă. Ce înseamnă să provii din academia clubului? Ești aici de foarte mult timp. Și ce îți spun ceilalți băieți de la academia? Mă încurajează toată lumea, îmi spune să rămân cu capul jos, să fiu modest și să trag foarte mult de mine, să muncesc, să ajung cât mai sus. Au rămas 6 puncte cu CFR-ul. Ce șanse crezi că avem în acest moment la campionat? Sunt șanse mari și sper să câștigăm și o să-l câștigăm și o să tragem de noi să-i ajungem și să fim pe primul loc. Mulțumim mult, Matei!